noul Nescafé Dolce Gusto Piccolo. Nescafé Dolce Gusto. Coffee shop la tine acasă. Lumea de 10 ani se poate de vecinare în Europa. Trebuie să nu scape nimic. Uniul fetelor, uniul băieților, uniunea ăștia liberi. Că Dora iubește șlagerele. Da! Da, da, imediat. LG T310 cu 19 euro și De la Mișa. 300 cu 29 de euro. Îmi împrumut și mie de asta? Am niște zare, să vrei? Pe colecțiile de vânt nu plece de destinat niciodată. Concert de muzică de Bach. Unde te duci? Unde-ți ursulețul? Unde? Cățelul. Cățel. Dă-mi mie. Hai, dă-mi. Hai, dă-mi mie. Dă-mi. Dă-mi mie. Așa. Așa. Dă-mi. Dai? Dă-mi. Da, elefantul. Elefantul. Uite elefantul. Asta face ceva. Cântăm la sincron? Ha? Era prin livada. Bijou? E o grijă deosebită pentru a ajunge la perfecțiune. Dar cred că n-aș așa din ce de la La supără arabica. Și pentru a păstra prospețimea cafelei de 2 ori mai mult, îți oferim acum noul Ce e acolo? Cibo Exclusiv. Răsfăț desăvârșit. Dă-mi ciocolata, ia dă-mi-o încoace, că nu-i a ta. Nu ți-o dau. Nu-ți dau ciocolată. Dăruim cei mai buni. Tic, tic, tic. Du-te, cățel ce ești tu, cățeluț ce ești tu. Hai. Refinanțează la BRD creditele și ai rate mai mici prin creditul Restat. BRD Grup Societe General. Tot mai simplu. Digi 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 digi. Bauman.